Salutare prieteni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi este joi sau vineri, în momentul în care facem review-ul acesta sau în momentul în care îl filmăm și avem lângă noi Redmi 7. Dar am mai făcut review la Redmi 7. Da? Stai. Carnețel. Redmi 7. Da, gata. Redmi Note 7 este varianta actualizată a lui Redmi 7. Lăsând gluma la o parte, Redmi Note 7 este o variantă mai îmbunătățită a lui Redmi 7. Adică avem o cameră de 48 de megapixeli, un ecran Full HD, construcție premium, adică sticlă pe spate și o mufă USB tip C. De asemenea este o idee mai mare, însă vom vedea asta în minutele ce urmează. Hai să nu mai stăm degeaba și să deschidem cutia lui Redmi Note 7. 7, 1, 2, 3, 7. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Iar dacă vrei și tu un telefon nou și nu-ți permite bugetul, recomandă cel.ro și strânge puncte de reducere. Detaliile le găsești în descrierea videoclipului. Ei bine, avem aici Redmi 7, telefonul pe care l-ați văzut în episoadele trecute. Este un telefon mic, este basic în caz că ați uitat, este făcut din plastic și pe margine și pe spate. Avem două camere, senzor de amprente și un ecran de 6,26 de inci. Și când am spus că ecranul este o idee mai mare, e bine, nu am vorbit nici măcar o idee mai mare, nu este un gând mai mare. De ce? Pentru că avem 6,26 pe Redmi 7 și 6,3 pe Note 7. Așadar nu este o diferență extraordinar de mare, dar totuși de data aceasta ecranul este Full HD+. De asemenea avem 48 de megapixeli plus 5 megapixeli camera secundară, Qualcomm Snapdragon 660, avem un procesor un pic mai puternic și bineînțeles o baterie de 4000 de mAh. Așadar, haideți să deschidem capacul, să vedem ce găsim înăuntru. Avem așa, un plic, bineînțeles cu maculatură și alte prostioare de la Xiaomi pe care nu le citește nimeni. Mai avem și această husă de silicon negru transparent fumuriu pe care scrie Designed by me. Ok, drăguț. Și pe cealaltă mi se pare că scrie, ia să vedem. Da, și pe cealaltă scrie Designed by me. Bun, avem telefonul, ne vom uita la el imediat. Hai să vedem ce mai găsim în cutie. Bineînțeles, încărcătorul. De data aceasta avem un cablu USB tip C, iar puterea acestui încărcător este de 5V 2A. Iar acesta este cablul USB tip C. Ambalajul este simplu, este la obiect, nu o să găsim căști, dar nici nu mă interesează. Hai să ne uităm asupra telefonului. Îmi place foarte mult că este sticlă pe spate, de asemenea mari diferențe între design nu există, doar că Redmi 7 nu are camera bump atât de mare. Ia să ne uităm, ca să le pun așa mai de aproape. Ok, cam așa ar arăta. Acesta este Redmi Note 7, acesta este Redmi 7. Putem observa că are un camera bump ceva mai mare, iar pe partea de ecran ambele au acest plastic sau această ramă de plastic, doar că la Redmi 7 este puțin mai proeminentă și seamănă cumva cu Samsung M20. O idee seamănă cu Samsung M20, însă acesta este mai premium în ceea ce privesc materialele de construcție. Ambele telefoane sunt doi magneți de amprente, așa că am să le șterg aici cu o cârpă înainte de a le compara. Îmi place foarte mult, deși nu am apucat să-l țin în mână extraordinar de mult, acel Redmi Note 7 se simte foarte premium și se simte foarte bine. Hai să le comparăm. Pe față avem exact același design, bineînțeles, mare diferență între ele nu există. Dacă te uiți pe față, nici nu-ți dai seama că acesta este, până și eu m-am păcălit, nici nu-ți dai seama că acesta este Redmi 7, acesta este Redmi Note 7. Hai să ne uităm și pe spate. Sticla de pe spate este mai plată, iar
pe Redmi 7 este puțin mai curbată, iar mie îmi dă impresia că este ceva mai subțirel, însă ce câștigi prin aplatizarea sticlei pe spate, pierzi prin ridicarea ecranului. De ce? Pentru că are această margine ce înalță puțin ecranul. În partea de sus avem același senzor pentru infraroșu, mufa jack audio 3,5 și bineînțeles microfonul secundar. În partea de jos, e bine, aici avem mufă USB tip C pe Redmi Note 7 și aranjamentul grilelor sunt dispuse lateral față de aceasta la ambele telefoane. Pe partea dreaptă avem butoanele de power și bineînțeles cele două butoane de volum, iar pe partea stângă sertarul pentru SIM-uri și cardul microSD. Sincer să fiu, acesta este mai arătos, însă acesta este mai practic, să spunem așa. De ce? Dacă îți dorești un telefon de care să nu ai grijă, un telefon secundar sau un telefon foarte basic, sincer să fiu, cred că acesta rezistă la mai multe căzături decât acesta care este făcut din sticlă și bineînțeles există riscul să se spargă sau să se crape. În ceea ce privește senzația pe care o ai când ții telefonul în mână, nu este foarte diferită între cele două telefoane, sunt confortabile și personal mie îmi place mai mult de Redmi Note 7 pentru că este mai plat. Sau asta pentru că eu sunt fan telefoane candy bar, să le spunem așa. Am fost fan și designul telefoanelor de la Sony, însă au renunțat pe XZ2 și XZ3, au făcut spatele acela curbat. Eu personal nu am fost foarte încântat, însă ambele telefoane îmi plac foarte mult, sunt două telefoane cu două destinații diferite, ambele au un preț foarte accesibil, vom vorbi despre asta în minutele ce urmează. V-ați întrebat de ce sunt aceste găuri în masă? Ei bine, pentru că mai facem review la o trotinetă, mai punem niște scule, mai strângem una alta, mai punem o carcasă de calculator sau sistem și na, se zgârie, dar în curând vom schimba și masa de review. Dar până atunci, hai să deschidem acest telefon și să vedem cum se comportă. Bineînțeles, am făcut și testele sintetice, o să ne uităm puțin prin sistem, însă mari diferențe între ele cu siguranță nu or să existe. Ca să vă faceți o mică idee despre cum se vede acest display, acesta este Note 7, acesta este 7-le normal. Așa, deci 7 normal în stânga, Note 7 în dreapta. Haideți să deschidem setările pentru că am văzut câteva mici diferențe. Cum ar fi, cel din stânga are o tentă puțin spre galben, în timp ce acesta din dreapta are o tentă un pic mai rece. Însă dacă mergem în meniul Display, Contrast and Colors, putem să modificăm absolut orice culoare, putem să dăm pe presetul de Warm, pe presetul de Cool și așa mai departe. De asemenea, să nu uităm că acesta este un panou Full HD+, acesta este un panou HD+. Cu toate acestea, din punctul meu de vedere, ambele se văd foarte bine și doar dacă le observi unul lângă celălalt, vei observa cu adevărat diferența. Însă, hai să lăsăm 7-le deoparte și să ne concentrăm pe Note 7. În ceea ce privește sistemul de operare, mari diferențe nu sunt față de ceea ce știm noi în ultima vreme de la Xiaomi. Avem versiunea globală 10.2, bineînțeles cu Android Pie. De asemenea, avem 4 GB RAM și Snapdragon 660. Și pentru că tot vorbim de procesor, hai să vedem cum s-a descurcat și în testele sintetice. În Geekbench 4 am scos 1635 de puncte în single core și 5539 de puncte în multicore. Hai să deschidem și AnTuTu Benchmark. 144.275 de puncte. Așadar, nu este o bestie de telefon, nu este o rachetă de telefon, însă, în ceea ce privește experiența de utilizare, adică vreau să deschid, să apelez pe cineva, vreau să pornesc mesageria, scriu un text, i-am dat send și am revenit la ecranul principal. Poate vreau să verific puțin Facebook-ul, mai deschid Instagram-ul, am și WhatsApp-ul instalat, deschid browserul, caut ceva, bineînțeles e prima oară când îl deschid și de aceea îmi cere aceste permisii, bla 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 bla. Se încarcă destul de repede și ceea ce îmi place este că are suport și pentru 5 GHz. De ce? Pentru că avem ABGN și AC.
Așadar, din punct de vedere al conectivității stăm foarte bine, nu o să ai probleme cu Wi-Fi-ul, nu o să ai probleme cu conexiunea la internet și cu viteze foarte slabe. Iar dacă mă întrebi pe mine personal, dacă ai putea să ascunzi așa telefonul și să șterge de aici Redmi, cu siguranță te-ar păcăli și ai crede că este ori un iPhone de sticlă, ori un Samsung, ori orice alt telefon premium. Singurul lucru pe care l-am de comentat și bineînțeles Xiaomi, dacă mă auzi, fă un telefon care nu are această margine care îmi ridică ecranul spre suprafață sau îmi ridică suprafața ecranului. Cumva consider că acest telefon ar fi competitorul direct al lui Samsung pe seria M20, sau mai bine spus pe modelul M20. Și de ce spun acest lucru? Și acel model are un spate de plastic, dar are o cameră puțin mai slăbuță și o baterie ceva mai mare. Însă, ecranul este similar, prețul este similar și, bineînțeles, performanța este similară. Însă, îmi place mai mult acest Xiaomi pentru simplul fapt că are spate de sticlă. Arată foarte elegant, dă foarte bine în momentul în care îl pui pe masă și, bineînțeles, în momentul în care îți lași amprentele pe el. În ceea ce am văzut până acum și în experiența pe care am avut-o cu el, nu am ce să-i reproșez, nu am efectiv, la prețul acesta mi se pare un competitor foarte bun pe segmentul mid-range, iar în raport cu competiția, ce are acest telefon în plus? E bine, este acea cameră de 48 de megapixeli. Nu o să se compare cu acea calitate pe care o regăsim pe P20, P30 Pro sau chiar și modelele simple sau pe Mate 20, însă este o cameră destul de competentă pentru segmentul acesta de preț și ceea ce îmi place mie foarte mult este faptul că în modul foto am setări manuale și acest lucru mă încântă foarte mult. Ia să vedem dacă tot suntem aici, ce calitate, sau mai bine spus ce rezoluție avem în modul video. Intrasem în modul foto din greșeală, mergem setări, video quality. Din păcate, acest telefon nu filmează 4K 30, filmează doar Full HD la 30 de cadre pe secundă sau Full HD la 60 de cadre pe secundă. Cu toate acestea, nu o să fie un telefon cu care vei filma nunta sau botezul sau vei face câte un film artistic, însă mi se pare destul pentru momente în care ieși la o cină, te duci în oraș, faci niște poze, faci niște selfie-uri și așa mai departe, perfecte pentru Instagram și Facebook. De asemenea, am aici o opțiune în care pot selecta 48 de megapixeli, White Balance Auto, Focus. Pot să fac focus manual, ceea ce îmi place foarte mult. Viteza de declanșare, sau mai bine spus shutter speed-ul, care are maximum 32 de secunde. Așadar, în cazul în care vrei să faci o poză la stele și ai un cer foarte senin, ai putea să îndrepți camera către cer și să poți să faci dâre din acelea cu stelele în 32 de secunde. De asemenea, avem și ISO până la 3200, iar valoarea minimă este 100. Așadar, sincer să fiu, nu am ce să comentez. Este un telefon simplu, un telefon simplist și vom vedea și calitatea foto în curând. Am pornit și PUBG și țin să menționez faptul că apreciez foarte mult că a recunoscut acest notch, sau mai bine spus această cameră, când se mai poate numi notch, deși tehnic tot notch este. Îmi place faptul că mi-a dat toată interfața puțin mai în dreapta, nu mi-a băgat acele butoane de navigare și le pot activa cu un swipe. Deci la capitolul acesta mi se pare foarte bine optimizat software-ul. De ce? Pentru că am văzut inclusiv flagship-uri care mai au câteva probleme cu anumite aplicații în ceea ce privește formatul de afișare, sau mai bine spus acel notch. Bun. Având în vedere că setările au fost date pe minimum, nu o să avem așa multe detalii ca în cazul lui Galaxy A50. De ce? Pentru că acela s-a selectat automat pe High, deși performanțele sunt similare în experiența de zi cu zi. Nu mă refer la numerele din testele sintetice.
Dar hai să aterizăm și să vedem cum ne descurcăm și cum ne mișcăm. Până în momentul acesta nu am avut absolut niciun fel de lag și niciun fel de sacadare, ceea ce mi se pare foarte bine, foarte ok. Acolo sunt niște toalete. Probabil iar am aterizat într-o zonă fără arme, fără nimic. Sincer, nici măcar nu m-am uitat pe hartă foarte bine unde aterizez sau unde mă arunc din avion. Însă nu mă interesează acest lucru. Ia, hai să ne uităm și de aici, de jur împrejur. Ok, detaliile nu sunt extraordinare, însă sunt destul de multe și bineînțeles cu siguranță o să vezi pe acolo pe cineva dacă merge, iar dacă ai o lunetă poți să-l împuști fără absolut nicio problemă. Mai avem de vorbit de fotografie și, bineînțeles, având în vedere segmentul în care se află acest telefon, e bine, nu o să-l judec foarte tare. Totuși, camera de 48 de megapixeli nu este extraordinară, adică nu prinde un nivel ancestral de detaliu, însă prinde destul de multe detalii cât să ai o fotografie satisfăcătoare. Pe partea cealaltă, HDR-ul nu-și face întotdeauna treaba, iar calitatea fotografiei variază în funcție de lumină. De ce? Ei bine, cu cât ai mai multă lumină, cu atât camera este capabilă să prindă mai multe detalii. Per total, personal, cred că este o cameră destul de bună, o cameră acceptabilă pentru fotografii de vacanță, pentru rețele de socializare sau, mai bine spus, o cameră de zi cu zi. Așadar, nu o să judec calitatea camerei, mai ales în segmentul acesta de preț. Acum, hai să vorbim puțin despre telefon și să tragem o concluzie. Sincer să fiu, mi-e foarte greu să refuz și, mai bine spus, să nu recomand acest telefon. De ce? Pentru că la 1200 de lei avem Bluetooth 5.0, Wi-Fi ABGN A și C, USB tip C, mufă jack, mi-a scăpat vocea, voce, vin înapoi, blaster cu infraroșu, radio FM pentru cine dorește și cine mai folosește radio, o construcție asemănătoare premium, iar din nou revin asupra ramei care este din plastic, dar pe mine m-a păcălit și am crezut că este din aluminiu și bineînțeles un ecran destul de luminos și destul de calitativ IPS Full HD+. Așadar, din punctul meu de vedere, telefonul acesta are o notă undeva de 9,7, aproape de 10 pentru segmentul lui de preț. Ca alternativă la acest telefon ai putea să alegi Huawei Honor Play, pentru că în momentul review-ului se învârte undeva în jurul sumei de 1400 de lei. Da, este cu 200 de lei mai scump decât acesta, însă are Kirin 970, are performanțe ceva mai bune, iar carcasa este din aluminiu. Așadar, dacă vrei să fii un gamer și nu ai un buget foarte mare, aceea ar fi o variantă destul de bună pentru gaming sau pentru performanțe destul de mari. Pe partea cealaltă, dacă dorești un telefon cu un ecran mai mare și cu o baterie mai generoasă, mai babană, ar fi Xiaomi Mi Max 3. Da, nu este un telefon foarte arătos, nu este un telefon foarte practic, să spunem așa, însă are un ecran de aproape 7 inch, iar conținutul poate fi vizionat stereo. De ce? Pentru că are două difuzoare. Totuși, calitatea nu este extraordinară, dar ai un ecran mai mare și o autonomie mai bună. La capătul celălalt ai putea să alegi Huawei P Smart 2019. Este un telefon făcut în totalitate din plastic și nu are USB tip C. Însă, performanța foto mi s-a părut ceva mai bună pentru acest segment și, bineînțeles, ecranul care este ușor de vizualizat atunci când bate soarele direct în el. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, acesta a fost Redmi Note 7. Până data viitoare, nu uita să-mi lași părerea ta despre acest telefon în secțiunea de comentarii mai jos. De asemenea, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate. Salut!